Ar fi meritat Dinamo mai mult? Să ia mai multe? Păi au avut ocazii și Dinamo, dar na, acum s-a jucat chiar orice se putea întâmpla, însă Mioveniu, Dinamo se pregătește pentru baraj, clar, indiferent de... Iar Mioveniu a cam scăpat de baraj. Că atâta timp cât Mioveniu e deasupra Chindiei, Mioveniu a scăpat de baraj. Iar Chindia are meciuri grele și nu joacă nimic. Trebuie să aibă un punct peste... Trebuie să aibă un punct peste... Mioveniu joacă acum la Clinceni. Da. Sigur că la Medeș s-a făcut de râs. Da, a bătut, nu a câștigat. Da. N-ar fi sus la un moment dat una dintre astea să calce strâmb cu Clinceniu. Mai degrabă Clinceniu decât media. Și da, te încurca. Da. Mai, păi era să ne încurce pe Rapid. Da. Dar cred că a cam scăpat. Deci practic se prefigurează un baraj Chiajna Chindia. Da. Iar celălalt Dinamo cu Cluj sau Hermannstadt. Cam așa stau lucrurile acum. Da. Mai spre Hermannstadt. Încă o dată. Aștept, sunt tare curios. CSAS, eu zic că are șanse bune să prindă. Să ce? O, să vezi, așa simt, nu știu, eu nu am nicio informație, dar nu m-ar mira să-i se dea dreptul, dacă termină primele. Poate la anul să-i se dea, există o lege în vigoare care nu poate fi. Dacă schimbă legea, adică federația nu poate fi. Și cu Craiova era lege în vigoare și a băgat-o în Liga 2. Nu, competiția asta se va termina așa. Nu, e altceva, nu era o lege... Stat, nu era o lege a statului că n-ai tu voie să primești o echipă în Liga 2. Acolo, dacă adunarea generală, pe când la federație, ca și cum ar spune federația, votăm că nu mai puțin impozite. Să vedem, s-ar putea să ai dreptate. Da, în fine, dar cam așa duc. Cam așa se duc, da. Eu nu înțeleg ce se întâmplă cu Dinamo, totuși. Adică nu se poate să schimbi în continuu. Ce caută Gianni Crețu? N-am nimic cu copilul, dar nu. Ce caută? Ce caută Moura să joace? E prost și fundaș dreapta. Și putea ce fundaș stânga. Deci eu nu înțeleg nimic. Nu, nu știu, atât de lăudatul, azi a jucat foarte prost. Când Dušan Uhlin a venit la Dinamo, a spus că el practic pregătește echipa pentru baraj. Și mă gândesc că acum face experimente. Și tu nu m-a lămurit care e situația cu Hermannstadt. E ce poate, e ok, e ce trebuie. S-a aprobat planul și revin. Da, au avut o discuție, aveau niște restanțe, jucătorii n-au vrut să se antreneze după meciul din etapa, nu acum cu Cluj, înainte. Și mă întrebam, eu spun sincer, eu nu cred că era o discuție înainte de chestia asta. Că dacă nu li se aprobă planul de reorganizare, atunci... Eu nu cred că Dinamo, după acel moment, jucătorii erau nemulțumiți că au niște restanțe. Și a fost momentul în care conducerea a venit și... Eu nu cred că Dinamo poate sta cât de Hermannstadt. Să spun sincer. Eu am văzut pe Hermannstadt, o echipă bună, bă, jucători. Și eu am văzut, dar am văzut meciul cu Cluj și chiar mă așteptam... Eu sunt oarecum fan Hermannstadt, dar am fost dezamăgit, au jucat slab. În condiții în care au ceva jucător, dar Clujul și-a făcut echipă mai bună. Da, Clujul va intra direct. Mi se pare că e diferență de nivel între ce vedeți în meciurile din play-off-ul Ligii Secunde și în play-out-ul de jos. Adică meciuri de genul ăsta, Mioveni-Dinamo? Mi s-a părut înainte că era mare diferență. Acum nu mi se mai înainte pare. Înainte când? Înainte, acum 2 ani, 3 ani. Okay. Acum nu mi se mai pare. Pentru că, uite-te, mă uitam acum. Deci, la Dinamo joacă Irobiso, Morar... Grădinaru, Moura, dincolo, 4 de la Mediaș. Da, dincolo Alexandru, Trif, Trisanu și Trif, da, 6. Da, Universitatea Cluj a luat Filip, mă rog, Eli Fernandez, care nu e de la ei. Șamed s-a dus la Chindia, da. Șamed la Chindia, da, gol azi. E o problemă, cred eu, a conducătorilor. Na, nu e prea fair play să vorbesc despre conducători, dar... cum te pregătești tu? Că dacă Mediaș nu se întâmpla nenorocerea la Mediaș, Mediaș o juca. Deci echipele astea nu mai existau, n-aveau câte 2-3 titulari. Adică mi se pare o chestie pompieristică. Așa, s-a desființat Mediaș, au plecat jucători, hai să luăm. Bine, Dinamo a avut un noroc fantastic. Deci Dinamo nu termina, nu s-a gădat direct fără emoții. Da, deci Mediașul defila. Mediașul defila dacă nu pățeau. Păi Mediașul era să-i bată pe CFR Cluj. Deci Mediașul defila. De desfințare. Defila. Și pe Rapid cu ocazia mare. Clinceni, într-adevăr, se ducea clar, că e limpede. Dar Mediașul, ți-am spus, într-o țară civilizată, ce s-a întâmplat la Mediaș și ar fi atras niște anchete îngrozitoare. Pentru că acolo dispar câteva zeci de milioane de euro din banii publici. Mediaș a fost finanțată non-stop numai din bani publici, pentru că RomGaz, DistriGaz, toate alea sunt de stat. Și acum nu reușești să ții măcar un nivel decent. Nu-ți poate impune nimeni performanță. Bă, ești la Liga 2, ai băgat zeci de milioane pe care acum dispar.
Este ireal. Hai să vedem o primă reacție, le ascultăm pe Panai de la Mioveni. Bun găsit, felicitări, primul gol în Liga 1 împotriva lui Dinamo, 3 din 3 cu Dinamo pentru voi, cum te simți? Bună seara, în primul rând, îți dai seama că e un moment bun pentru noi, sunt fericit că într-un final munca care o depun să vede pe teren. Nu știu, a contat și acea ceartă de după meciul cu Mediaș, a fost ceva? Să știi că... Nu cred. E un meci, fiecare meci intri în care poți să câștigi, poți să pierzi sau poți să faci egal. Acum, indiferent de adversar, important că am luat cele trei puncte. Azi ai dat gol, ai obținut și un roșu, nu tu, ai adversarul tău. Cred că pentru noi e cel mai important că am câștigat. Avem oarecum liniște până la meciul următor și... Să sperăm că la finale vom clasa pe un loc în care să evităm direct retrogradarea. Nu poți să nu te întreb de conflictul de acolo cu Irobiso, ce a fost acolo? Da, a fost un între el și Balaur, da, după care tu ai... M-am băgat și eu pentru că era foarte, foarte nervos și mi-a dat o palmă peste față. Mai multe nu pot să zic. Cum vezi tu lucrurile de acum încolo? Dinamo oficial la baraj, practic vă luptați acolo cu Chindia, cei care astăzi au făcut un pas greșit acasă. În privința lui Dinamo chiar îmi pare rău, fiind o echipă de tradiție. Eu cred că fotbalul românesc are nevoie de echipele de tradiție cu suporterii în tribună. Cred că asta ne lipsește în primul rând în fotbalul din România, suporterii. Iar situația, noi cred că acum, învingând în seara asta, cred că am luat o gură de aer. Ți-am zis, până vineri. Vineri avem un meci, zic eu, la fel de complicat ca la media și ca acum. Trebuie să ne concentrăm și să mergem să câștigăm acolo. Ca și program, așa, cum ți se pare pe ultimul? Da, l-am auzit pe Panait, mergem să-l ascultăm și pe Steliano Filip. Oficial la baraj te văd extrem de afectat. Care-i sentimentul acum? Care-i trăirea ta? Este un moment dificil. Mă simt penibil în această seară, n-am reușit să facem ce ne-am dorit, ce ne-am propus. Mă doare că am ajuns în situația asta, m-am săturat, îmi este rușine, efectiv, să mă înjure lumea la fiecare meci. Îți găsești cu greu cuvintele, văd așa ochii oarecum înlăcrimați, trăiești această perioadă grea a lui Dinamo, cum vezi tu redresarea? Poți, puteți să redresați această corabie ce se află în derivă? E clar, ne-a mai rămas doar barajul. Trebuie să îmbunătățim jocul de la meci la meci și să arătăm o altă față, iar la baraj să câștigăm și să salvăm echipa asta. Acesta este obiectivul. Dar până atunci, repet, trebuie să îmbunătățim jocul și să demonstrăm că merităm să fim la acest club. Da. Spune-mi, de ce crezi tu că se întâmplă toate lucrurile astea? Au venit așa ca un bulgăre, deși la un moment dat lumea spunea că poate la Dinamo nu sunt suficienți jucători sau destul de valoroși. Acum iată că foaia de joc cel puțin arată altfel. Ce se întâmplă? Nu știu, este foarte greu. Jucători, lipsă de valoare, nu știu, nu vreau să vorbesc. Atât eu cât și restul echipei. Ne-am făcut de rușine în această seară. E dureros să te gândești că Mioveniul a mins Dinamo de 3 ori? Da, este foarte dureros. Este foarte dureros și îmi este rușine. Îmi cer scuze, dar îmi găsesc cu greu cuvintele pentru că nu mă așteptam. Nu credeam vreodată că o să trec pe aici. Sper de la meciul viitor să câștigăm și în final să salvăm echipa. M-am uitat în seara asta greșeli din nou în
defensivă, nu reușiți să vă concentrați, se observă în anumite momente ale jocului și multe lucruri adunate la voi sau frustrări în anumite momente de faptul că, nu știu, toate astea contribuie la ce se întâmplă? Am luat primul gol din fază fixă, e clar lipsă de concentrare, al doilea gol pe final ne-au prins, lipsă de concentrare, de valoare, de... mult. Fanii, ce v-au spus? Numai de bine, ce puteau să ne spună. Este greu, înțeleg, dar m-am săturat să fiu înjurat la fiecare meci și îmi doresc să termine odată, că parcă este un coșmar. Sper să salvăm echipa asta și să o luăm pe drumuri diferite. Îți mulțumim. E prea dur discursul lui Sterianu? Sau cam asta e realitatea de la Dinamo din momentul ăsta? Domnul Stoica. Păi, e dificil să apari după un meci pe care... Bine, e o obișnuință să, ca Dinamo să piardă meciuri. Acum da. Dar e dificil să apari și să găsești scuze. Ce scuze să mai găsești? Doar că eu cred cu convingere că Dinamo se va scăpa la baraj. Indiferent împotriva cui va juca. Așa cred. Cu da, suporteri, cu... Na, intervin mulți factori acolo. Tot timpul am crezut că vor juca cu fraților de la Universitatea Cluj, dar acum am dubii. Cred că vor juca cu Hermannstadt. Se poate și cu Universitatea Cluj. Adică nu e o diferență atât eu de mare. Eu nici pe Petrolul nu văd bine. Da, nu bătea la Chiajna, bătut la Chiajna. Dar nu joacă nimic. Ce are adevărat. Slobozia dacă va câștiga, ce se duce trebuie departe. Da, vezi că la Slobozia n-a bătut nici cine, Clujul n-a bătut. Da, au 5 și 6 puncte. E foarte greu să piardă ambele echipe să treacă peste Petrolul. Vor fi puține victorii în acest play. Da. Am văzut foarte multe tuturor egalitate. Dar în fine. Are mari probleme financiare. Deci o să intre numai echipe care se târăsc. În afară de un Cluj. Dar li se face injecția cu de la din drepturi TV și da, numai contract. Că trebuie să treci la un alt nivel și aduci jucători. Că nu știu, nu știu. De ce, nu știu, uite, asta am vrut să spun și eu. Da. Da, dar Mioveru nu are pe Pelici. Să ne înțelegem, MMU-le, anul ăsta, s-a jucat, Mioveru nu e foarte sus. Două sunt eliminate, deci nu, Mioveru n-a făcut mare, n-a terminat pe nouă într-un campionat cu 16 echipe. Mioveru și-a depășit condiția. Mult condiția. Sigur. Mult condiția, pentru că n-a adus jucători. N-a adus jucători, i-au rămas cu jucători care au o vârstă și care au jucat aproape toată cariera în Liga a doua. De-aia, cum arăta Mioveniu la început, cel puțin ca nume, toată lumea a zis că Mioveniu e prima retrogradată. Clar. Dar acolo a fost Pelici. Eu așa am văzut Mioveniu, prin prisma antrenorului. Pentru că, uite, a reușit să... Și foarte realist. Se apără, știe că nu poate să facă. E clar că discutăm și în timpul meciului. Doi antrenori și-au pus amprenta și sunt artizanii, să spunem, salvării de la retrogradare. Pelici la Mioveni și Napoli la Craiova. Napoli a făcut. Napoli ne-a dat o palmă. Tuturor. Lumutul în frunte și toți. Așa. Cu aceeași echipă care nu făcea nimic. Mai degrabă celor care au venit după mutul. Și după aia Stoican și mai departe. Trică. El cu aceiași jucători n-a putut să pe nimeni. Ba dacă am mai și pierdut vreo doi pe Rai, cei care au plecat. Așa. Și joacă, bă, în primul rând joacă un fotbal bun. Rezultatele pot fi obținute uneori într-o conjunctură. Dar joacă un fotbal bun, Craiova. Hai să ascultăm și pe Balaur, ne întoarcem la Mioveni. Partidă. Mulțumesc de apreciere. Mai ușurați, nu pot să zic că suntem, pentru că încă ne luptăm pentru salvarea de la retrogradare. Dacă până acum luam în considerare poate și locul de baraj, acum cred că depinde doar de noi să ne salvăm direct, ținând cont că cei de la Chindia s-au încurcat astăzi. Avem toate șansele să ne salvăm direct, ceea ce ar fi un lucru minunat, pentru că la începutul campionatului nu cred că ne dădea nimeni nicio șansă să fim aici. Ați învins de 3 ori Dinamo în acest de 4 ori, am învins și la Buftea în Amical. E adevărat, dacă punem și acel Amical. Care-i secret? Păi secretul ar fi multă muncă și astăzi ne-am ghidat așa după un vers din Biugi Mafia, dacă vrei să-ți asiguri viitorul, dă tare. Și astăzi am dat cât am putut de tare ca o echipă, nu individual vorbesc, pentru că noi formăm un grup foarte bun, suntem o forță
ca și grup și asta ne-a ajutat să învingem Dinamo de 3 ori în campionat. Ai avut și o fază, o ratare, să zicem așa, minutul 27. Da, am văzut mingea destul de târziu de spatele lui Morar. Acolo, în teorie, se spune că trebuie să dai de unde vine mingea. Din păcate, practic, n-am pus în practică ceea ce știu în teorie. Dar important e că am luat cele 3 puncte. Asta e tot ceea ce contează. Spune-ne un pic și de acea dispută cu Irobiso. V-ați impuns un pic? Da, a avut o intrare destul de dură. Chiar acum m-am uitat, mi-a rupt ciorapul, mi-a rupt și tape-ul. Dacă nu aș fi avut tape la gleznă, cu siguranță aș fi avut o accidentare, nu știu cât de gravă, dar aș fi suferit după acea intrare a lui. Cum vezi tu lucrurile în continuare? V-a ajutat rezultatul de astăzi? Ghindia se încurcă acasă cu Botoșaniul, voi câștigați și ca program, așa, cum vezi tu lucrurile? Ca și program, cred că etapa viitoare mental va fi destul de dificil, pentru că cei de la Clinceni nu cred că valoric sunt peste noi, dar ați văzut și etapa trecută. Noi la media și a doua repriză am avut de suferit și totul e mental, adică tot ceea ce contează e să mergem acolo destul de montați, cum am fost în această seară, să reușim să câștigăm cele 3 puncte și la Clinceni, pentru că sunt importante și nu cred că trebuie să pierdem puncte acolo. Mulțumim. Cu drag, seară faină. Da, am revenit în studio. Vreau să vedem o fază. Asta este. Realmente faioasă și nu știu dacă definește ce se întâmplă la Dinamo, dar se vede foarte rar pe în timpul unui meci. Haideți să vedem acest moment. N-am văzut niciodată, nu, n-am văzut. Na. Poate că mai poate au mai fost. Nu cred că există. Poate au mai fost. Nu are cum să existe așa. Bun, deci mingea a ieșit afară, Dinamo trebuie să repună balonul de la margine. Aici atenție mare. Grădinarul e pe atac. Grădinarul e pe atac, Jaferi pe apărare, vezi? Nu este, n-a mai existat pe unică. Doar așa poate câștiga din nou, dacă fiecare cu mingea... Nu, amândouă au fost de puse prost. Da, da, cred că s-au derutat și... Senzațional. Extraordinar, nu, este genial. N-am văzut-o. Pentru că aici, pe reloare se vede că în cadru nu intră în și cadru Jaffer. Nu intră și... Da, da, se vede doar grădinarul când le pune. Dar Jaffer atât de concentrat, luase mingea, a repus. Frumos. Păi ce, Bayern n-a jucat în 12, jucă și cu 2 mingi, care e problema? Dar eu cred că au gândit-o rău. Întâi trebuia defensiv și după ofensiv, că să poate să surprindă. Da, corect. Da, nu, a jucat foarte modest. Știi, nu știi ce să spui la Dinamo, uneori parcă vezi niște muguri ai unui progres. Îți dă speranță. Parcă zici că joacă cea și după aia vine mai dată următorul meci care, băi, cu Craiova n-au jucat foarte rău. I-a bătut FC-ul Craiova, ok, cred că au căzut fizic pe final, dar n-au jucat foarte rău. Hai să sutăm și pe Scarlatac, e un fost jucător de la Dinamo. E de a evita barajul. Acum, despre joc, cred că a meritat victoria. Nu cred că s-a pus problema câștigătorului, din punctul meu de vedere. Cred că au avut, nu știu dacă au avut șut pe poartă, dar au avut o singură ocazie mare, din ce mi-aduc aminte. În schimb, noi am făcut un joc bun defensiv, iar ofensiva m-a arătat destul de bine. Cum ți s-a părut Dinamo așa în teren? Nu știu, ai simțit jucătorii descumpăniți în anumite momente sau frustrați că nu le ies anumite lucruri? Și cum ți se pare că arată situația pentru ei până la urmă? Da, nu este ușor. Am jucat și eu mult timp acolo. E o presiune foarte mare, mai ales în situația în care sunt ei. Pe de o parte trebuie înțeles și jucătorii. Nu este ușor să joci fiecare meci cu sabia deasupra capului. Suporterii pun o presiune imensă. Și clar că nu le sunt jucători. Individual cred că sunt mult peste locul din clasament, dar nu arată ca o echipă. Cred că asta e problema lor. Nu știu, sunt convins că la baraj nu cred că vor avea probleme, pentru că sunt jucători de la mijloc în sus care îți pot decide un meci în orice moment. Te auzeam vorbind de Clinceni așa apăsat, l-am auzit și pe Ionuț Balaur, l-am auzit și pe alt coleg de-al tău spunând același lucru. Episodul Mediaș vă face să suflați și în iaurt acum? Da, vă dați seama. Repriza a doua de la Mediaș a fost foarte rea și mergem capacitatea 100% să câștigăm acest meci. Nu va fi ușor, sunt convins că va fi mai greu ca la Mediaș, dar cu siguranță că vom merge foarte pregătiți și vom arăta cel puțin cum am arătat astăzi. Ați avut și o motivație suplimentară văzând că, eu știu, contracandidații voștri, Chindia, s-au împiedicat acasă? Da, sigur că
oarecum te ajută rezultatul de la Chindia, dar noi eram focusați pe treaba noastră. Noi de toată săptămâna ne-am gândit la acest meci, l-am pregătit așa natură să câștigăm. Un punct nu ne-ar fi ajutat foarte mult și am mers 100% la victorie. Vorbeam de Clinceni și implicit te întreb și de tot programul până la final. Nu pare că ați avea un program foarte sau atât de ușor. Cum vezi tu lucrurile? Da, la prima vedere Clinceniu ar fi echipa mai accesibilă, să spunem așa. Dar vom avea apoi meciuri foarte grele. Și noi cred că am arătat ca o echipă bună, cel puțin din punct de vedere defensiv, jucăm foarte bine și cred că putem scoate aproape din orice meci câte ceva. Mulțumesc! Bun, am ajutat pe Scarlat Achiodei și momentul în care Dinamo a rămas în 10, cu Irobiso eliminat direct, a primit cartonașii roșu, o altercație în care a fost implicat. Acum întrebarea e dacă măsura e prea dură sau e cea meritată? Nu știu ce să zic. E cea meritată. E agresiv, e... Dar ridică și palma la fața... Da. Bun. Ți-a spus să nu avem în ADN, a spus cine pe comentariile, să simulăm. Auzi niște urle, te zici că i-a rupt piciorul, da. Să n-a pățit nimic. Irobiso îi dă peste mâna lui Panait și, practic, mâna lui Panait... Nu, cred că e mâna lui Irobiso, cred. Mie mi s-a părut că... Pe reluare nu contă. Oricum e un gest... Dar el îi dă peste mână. Așa mi s-a părut. Acum o să vedem la reluare. Primesc galben și Balaur și Panait. Băi, de ții de față... Aici se vede, cred că se vede foarte bine. S-a dus de aici, da, absolut, da. Da, nu știu. Bine, e frustrare, e pe undeva de înțeles. Era deja 1-0 pentru Dinamo. Uite, vezi? Nu e. Ce, nu e fidar roșu? E cam galb. Aici mi se pare că îl lovește el sau e bună. Da, dar nu prea. Nu, se vede din lateral, se vede că mai mult e așa, de catfight. Îi dă peste mână și ăla se lovește cu mâna aproape, dar lovit de Irobiso. Da. Și mie mi se pare cam mult. Bine, vezi că Irobiso trebuie să ia galben în prima repriză. Da. Că tu ce am discuția, că aia este singura greșeală majoră cu jucarul. Ai o talpă grozitoare. Nu poți să zici. Dacă vrei să o iei corect, poți să zici, două galbene trebuia să ia la faza asta. Da, și asta e adevărat. Asta e faza. În minutul 25. Asta este de galben clar, nu știu cum. Cum să nu... Nu-mi dau seama cum judec aici. Cum să nu, da. Eu am crezut că a simulat că am zis că nu dă nimic. Păi când vezi și la Champions League arbitrii, nu arbitrii români, că comit erori cum a comis ăsta acum la... La Atletico cu City se mai comit și erori. Da. Atacul lui Felipe să rămână fără cartonaș și a fost ceva așa. Adevărat că ce se întâmplă este foarte rapid. Sunt foarte multe camere. Da. Înainte, ți-ai zis, eu am prins vremurile când se transmitea meciul de fotbal cu 3 camere. La revedere. Decizia era decizie, doar niște chestii de absolut flagrante, adică ceva așa monumental. Da, da, pe de altă parte, evoluția tehnologiei a produs VAR-ul, pentru că fără această VAR-ul, vezi că nu te ajută la anumite chestii. Nu te ajută la anumite chestii, dar multe chestiuni le repară. Și atunci, dacă nu aveai ce televiziune asta, nu puteai să faci. Eu aș face, sincer, aș lua măsuri, dar nu la, nu știu, se poate la nivelul nostru, așa, împotriva simulărilor. Da, și, deci și, este ceva îngrozitor. S-a ajuns anumite echipe, țări și jucători anumite să simuleze într-un mod... Mai... Mergem direct la Mioven să-l ascultăm și pe tehnicianul gazdelor. Este meritată. Îi felicit pe băieți. Au fost conștienți de șansa care ne s-a ivit datorată faptului că Botoșanu a reușit să învingă și ne-am distanțat la 3 puncte. Dacă v-ar fi spus cineva la începutul sezonului că îi învingeți pe Dinamo de 3 ori, plus amicalul, așa cum a corectat Ionuț Balaur, ați fi crezut? Sincer, nu știu dacă în cariera mea de antrenor am bătut vreodată Dinamo până anul acesta. Mă refer în jocurile de campionat, când am jucat sau când am activat la Liga 1. Nu țin minte dacă am câștigat. Speram, bineînțeles că sper ca și antrenor la orice meci să câștigi sau să scoți rezultat bun, dar nu aș minți dacă aș spune că am gândit că o să-i batem de 3 ori. Una peste alta le doresc mult succes la baraj,
și cred că vor reuși să rămână în Liga 1 pentru că au jucători cu multă calitate. Fază fixă acolo, lucrată, pentru că așa a apărut o schemă ce v-a ieșit perfect până la urmă și Panait primul gol în Liga 1. Da, mă bucur pentru Pană, și-a așteptat rândul, i-a venit și a profitat de această șansă. Bravo lui, mă bucur foarte mult pentru el pentru că este în primul rând un jucător de grup fantastic. Și la Liga a doua când am fost, a fost unul dintre artizanii grupului, a ținut grupul aproape, împreună cu ceilalți jucători vechi care sunt în lot, au știut să facă o atmosferă bună. Și îi felicit din tot sufletul pentru cât au muncit azi, cât și-au dorit, au alergat și am reușit să câștigăm. Era foarte important această victorie, e importantă, dar de luni trebuie să revenim pe pământ. Acum suntem un pic extraterestri. Ei, să dar... știți că elevii dumneavoastră au arătat la flash interviuri că sunt concentrați pentru meciul cu cei de la Clinceni. Sper, pentru că e foarte important. Adică n-am rezolvat nimic dacă nu o să reușim să câștigăm la Clinceni. Cele trei puncte de azi nu prea au valoare. Chiar dacă e un clișeu și se folosește expresia asta, ăsta e adevărul. Avem nevoie de victorie la Clinceni pentru a putea spera în continuare și a rămâne în lupta pentru evitarea barajului. Putea fi chiar 3-0 în final. Putea... Nu știu dacă ar fi fost meritat, pentru că au fost două situații la limită, au fost două momente psihologice. În prima repriză ratarea uriașă a lui Balaur, după aceea la 0-0 în a doua repriză ratarea uriașă a lui Robiso. Acolo dacă s-ar fi făcut 0-1, nu se știe cum ar fi fost soarta jocului. Dar pe final cred că am dominat jocul, mai ales când au rămas 10 oameni, nu ne-au mai pus niciun fel de problemă și am avut câteva situații bune de a marca. Clinceniu, în mod normal, o victorie pusă în dreptul, sau așa vă faceți calculele, cu o victorie, însă apoi urmează trei meciuri dificile. Cum vedeți finalul ăsta de sezon? În momentul de față depindem doar de noi. Asta e un lucru cert. Acum, în funcție de ce vom face noi, rămânem sau nu rămânem în Liga 1. Asta e tot ce contează. Ne dorim să câștigăm la Clinceni, chiar dacă sunt calcule doar ale hârtiei. Am văzut că am avut momente de joc mai puțin inspirat la Mediaș, unde puteam să dăm 5 sau 6 goluri în prima repriză și în a doua repriză am avut o perioadă în care ne-am bramburit și a fost o presiune pe care nu de-abia ne-am explicat-o împreună, de ce s-a transmis acea panică și pe final când lucrurile au intrat din nou în normal am avut ocazia să facem 3-1. Trebuie să mergem acolo hotărâți și să ducem această hotărâre și joc matur pe tot parcursul jocului, nu doar într-o repriză sau în alta. Mulțumim. Și eu vă mulțumesc, numai bine. Bun, am stat și pe Liș. Vreau să vedem și cea mai mare ratare a meciului și una dintre cele mai mari din acest sezon, pentru că, practic, în minutele de prelungiri nu mai conta foarte mult, pentru că Mioveni oricum câștiga meciul, dar Raicea are o ocazie mare de tot și te întreb cum neapărat nu bagă mingea asta în poartă. Poarta goală, pentru că Eșanul... Eu aș spune altceva, că trebuie remarcat altruismul lui Rusu, care este și golgheterul echipei și acum se explică de ce un atacant, că atacanții mai rar sunt capitan de echipă, de ce capitan de echipă Bogdan Rusu la Mioveni. A vrut să-l ajute să dea și el gol aici, că n-a dat încă de când a venit la Mioveni. N-a vrut să-l ajute, a judecat faza și, corect. Da, exact, cum a judecat și Olaru. Exact. Ceea ce nu era gol, dacă dădea Rusu la poartă, apărea da. Eșanul. Avea mai mari corect. Să se dea corect, e să dai pasă, că poate și Olaru dădea gol la 4-0. Dar așa e corect să judeci, adică da, să dai, da. E de apreciat, e adevărat, Rusu, da. Nu că a vrut să-l ajute pe Raicea. Îmi pare rău că Rusu are vârsta pe care o are, care e 90 născut, că mie mi-a plăcut mereu jucătorul ăsta. Și n-am înțeles niciodată de ce n-a jucat în Liga 1 prea mulți ani. Pentru că joacă e Robiso, mă, în Liga 1. De-aia n-are cum să joace el. Și mulți alții. Și Lupeta și așa mai departe. Băi, nu, se întâmplă niște chestii, adică... Păi se întâmplă. Jucătorii ăștia joacă. Nivelul a scăzut mult în ultima vreme. Păi nu, dar nivelul a scăzut. Adică una e să faci face Croitorul, vreau cu mine acum în pauză, cât... Una e să faci face Croitorul. Croitorul nu gândește rău. Ia jucători care au însemnat ceva cândva și care acum, dintr-un anumit motiv, au avut accidentări, nu s-au mai pregătit cum trebuie, au căzut și poate să ia la Botoșana. Dar sper, fotbalul ăla, bă, dacă ai fost fotbalist, ăla-l mai ai undeva. Mini Mircea Lucescu, care făcea cu Sergen ce nu făcuseră alții, dar Sergen era totuși... Dar s-a adus de ăștia care nu știu dacă piciorul minge. Irobiso era să rateze de pe linia porții. Dacă nu-l lovea, a dat cu călcâiul și a devenit în genunchi. La meci cu FCU. Cred că așa a vrut, da, mă. Așa a vrut, sigur. Hai să-l ascultăm și pe Torge, să vedem ce spune și el.
Bun găsit, Gabi. Ai revenit, însă lucrurile nu au decurs deloc bine pentru Dinamo. Spune-ne ce ai simțit tu, cum ai simțit tu în teren. O înfrângere grea. Nu ne mai rămâne decât barajul acum. Trebuie să nu ne mai uităm în urmă și să ne gândim la baraj. Pe hârtie arătați destul de bine ca nume. Ce se întâmplă acolo în teren? Care e opinia ta? Au trecut atâtea etapele, se scurg, punctele nu se adună. Nu e de datoria mea să analizez ceea ce se întâmplă în teren. Eu trebuie să-mi fac datoria cu joc. Un meci întreg, 10 minute, o repriză, când nu sunt în lot. Trebuie să mă antrenez, să mă pregătesc să fiu la un nivel cât mai ridicat. Nu mai avem nimic de a face acum. Cred că trebuie să ne mobilizăm foarte bine pentru ce ne-a mai rămas. Și asta este barajul. Părea că Dinamo revine pe un drum bun. A venit înfrângerea de etapa trecută cu cei de la Craiova. Nu știu, s-a destabilizat din nou. Da. Parcă totul... A fost o victorie importantă împotriva celor de la Chindia, după care am început de meci bun cu Craiova. Am pierdut pe final și astăzi, din nou, într-un meci normal în care noi am avut la 2-3 ocazii, a doua repriză, fază fixă, luăm gol și se ruinează totul. Cum vezi tu lucrurile și dacă te așteptai vreodată să trăiești astfel de momente? L-auzeam și pe Steliano mai devreme, descumpănit și practic fără cuvinte după ce, sau în situația în care a ajuns din nou. Da, așa sunt și eu în momentul acesta, fără cuvinte. Cu toții suntem vinovați, mai puțin cei care au făcut tot posibil ca această echipă să rămână în Liga 1 de anul trecut. Mă refer aici la suporterii care au contribuit cu bani, persoanele de pe lângă echipă care au contribuit cu bani, cei care s-au ocupat de reorganizarea clubului. Ei au făcut tot ce a depins de ei. Noi, jucătorii, nu ne-am ridicat la nivelul așteptat. Și cred că acum, în al 12-lea ceas, ar trebui să ne trezim și să câștigăm meciurile care ne-au mai rămas și barajul, care este cel mai important. Ce v-au spus, nu știu, fanii, ce discuții? Am văzut că au fost discuții aprinse, probabil supărați. Sunt supărați ca de fiecare dată, este normal. Îi înțelegem să ne critique, dar nu ne convine de multe ori când se nimeresc unul sau doi care ne înjură în față, ca și cum noi n-am vrea să jucăm. Îmi pare rău pentru majoritatea suporterilor care vin și ne susțin și sunt unul, doi care te înjură într-un asemenea hal, care eu personal nu-l înțeleg. Și eu sunt suporter și mă uit la meciurile lui Dinamo și când n-am fost aici, dar n-am înjurat niciun jucător în halul în care înjură. Mă repet, unii dintre ei care vin la meciuri, ca și cum noi nu am vrea să jucăm. Dacă n-am vrea să jucăm, n-am mai fi aici. Ar fi foarte simplu să plecăm și să sărim din barcă acum la greu. Spuneai să vă treziți în al 12-lea ceas. Cum vezi tu această trezire? Că tu, mi-aduc victorii. Aminte și când ai venit, poftim? Victorii. Nu, mă repet acum, nu mai contează ceea ce a fost înainte, nu mai contează ce am zis înainte, nu mai contează nimic, contează doar ce este de... Știm cu ce ambiție ai venit, că tu ți-ai de mâine, în continuare am ambiție, aceeași ambiție, nu s-a schimbat nimic. Însă poziția din clasament, indiferent cu câte lani ai venit, îți este puțin limitat așa de rezultatele pe care le avem și aceste lani trebuie să ne-l facem noi, să ne motivăm, să ne strângem cu toții, să reușim să salvăm echipa, pentru că asta este cel mai important. Nu este important ceea ce va face Gabi Torje din vară, nu este important ceea ce va face un alt antrenor, nu va fi important nimic altceva. Important este în momentul ăsta, pentru că ne-am angrenat toți la un obiectiv, acela de a salva Dinamo. Și trebuie să facem tot ceea ce depinde de fiecare în parte, să salvăm Dinamo, să salvăm acest sezon greu, dezastros,
și care va fi să rămână sau care va fi să plece, să plece cu fruntea sus de aici. Bun, vedem clasamentul, lucrurile sunt clare, Dinamo matematic este la baraj, e adevărat că ar mai putea schimba locul cu Chindia, dar teoretic, practic, va termina pe acest loc și va juca cu ocupanta locului 3 din Liga Secundă. Exact ce calcul făceam noi la începutul emisiunii. Pe de altă parte, este această bătălie, să-i spunem în 3 sau în 2, pentru a evita locul de baraj. Adică să o includem și pe Craiova? Dacă includi Craiova, trebuie să includi și UTA. Păi să știi că și aia se poate. Dar sunt echipe care au un nivel de joc superior. Te joacă cu Mediașul, că și asta e important. Da. Să te uiți la program. Păi acum ți-a spus, ăștia, Dinamo joacă cu amândouă, dar noi mai ajută pe Dinamo. Dinamo nu mai gata, la Dinamo am încheiat discuția. Da. Dinamo s-a cam încheiat de când a pierdut cu Universitatea Craiova la 1948 acasă, a cam dat semne că barajul scrie pe. Pe de altă parte, rămâne o luptă deschisă în continuare pentru primele două poziții, pentru că victoria de azi a Botoșaniului, Botoșaniu care până la urmă nu mai joacă nici cu Sepsi, nici cu Rapid, nici cu UTA. Atenție că Botoșaniu teoretic are cel mai bun program dintre echipele de sus. Da, mă, e foarte slabă. Da, va termina deci acolo. Botoșanu n-a văzut și ajungi la mâna unui meci. Ajungi la mâna unui meci. Acum depinde că una e să joci în Giulești, totul altceva e să spunem să joci acasă, nu, adică Botoșanu nu poate bate pe nimeni. În fotbal, mai ales la noi, nu există, nu poți să bați pe nimeni. Ai și dreptate, ei sunt foarte slabi însă. Au bătut la Chindia azi. Norocos. Da, au bătut totuși. Au bătut pe Sepsi, în... Au bătut pe UTA, în debutul acestui play-out. Nu știu ce să zic. Mie mi se par modești. Vom vedea. Oricum, este o... Acum nu dau seama, cred că e un sistem care ține în joc toate echipele. Prin apariția acestui baraj de Europa. Okay. Da. Problema e că nu e corect față de echipele care s-au calificat în play-off și care nu vin în primele trei locuri. Aia e problema. Adică tu practic dai șanse mai mari unei... Vorba de participarea în Cupa Europene de reprezentare. De ce mai mari? Păi... Dacă... Îi dai șansa echipei din play-off să joace pe teren propriu. Deci nu șanse mai mari. Dar pe de altă parte putem gândi în felul următor. Nu-i... O echipă cum care intră în play-off și ulterior pierde toate meciurile, nu poate termina mai jos de locul 6. Pe când dacă ar fi rămas în play-out și ar fi pierdut 3-4 meciuri... Până la urmă, orice sistem poate fi criticat, exact. Corect, sau apreciat.